Am văzut că s-a strâns like-ul și hai să jucăm din nou Minions Simulator. Eu deja am ajuns la zona următoare și vreau să vă arăt și vouă. Să-mi spuneți dacă vă place în comentarii unde e Minions Simulator. Stai că nu-l mai... ia uite-l. Nope. Așa că dacă o să vă placă seria asta și o vă susțin, am văzut că ați dat like-ul. După cum vedeți, am niște minători mai buni. Scuzați-mă, episodul trecut s-a auzit ceva de chipsuri. Eu n-am mâncat chipsuri, dar atunci cine a mâncat? Am fantome prin casă sau ce? Gata, știu cine a mâncat. A mâncat vărul meu, pentru că el stă acum la noi până trece pandemia de coronavirus și apoi se duce acasă. În episodul trecut, la episodul ăsta, vă cer 3 like-uri. Așa că de-abia când o să strângem 3 like-uri o să ne meargă bine cu seria. Aș vrea să împinge unul de ăsta de 15%, dar cam imposibil. Nu știu de ce nu-mi pică, ăștia sunt tot de la egul ăsta. Ba, hai da, poate mi-a picat. N-a picat. Dar cum are ăla pet mare? Ia stai, că pe ăsta pot să-i dau unequip și pot să le equip. Ăsta n-are și o să-i pun eu pe ăsta. Ia. Are toți acum. Chetul nu mai am nevoie de el. Să dați butonul de like și de subscribe dacă mai vreți să ne continuăm seria. Seria noastră iubită care a început canalul cu ea. Nu chiar e primul videoclip. Primul videoclip a fost muzica aia cu developerul. Așa că, da. Ok, am văzut episoadele celelalte, nu știu de ce nu vă place seria. Am văzut că la celălalt youtuber mai mari vă place, dar la mine de ce nu vă place? Să-mi spuneți în comentarii. Chiar sunt curios de ce. Chiar sunt curios de ce nu vă place seria. Adică ce a lipsit la seria asta? N-a lipsit nimic la seria asta. Tot. N-a lipsit. Doar Robux pentru că n-am. Sunt sărac la Robux. Pentru că n-am card de bani sau ceva ca să iau. Nu acolo, acolo. Azi mai deschidem un egg.
Nici nu o să mă uit ce să-mi pice. O, mă gă! Bă, îmi pică ultimul, bă! Ia să vedem cum arată. 1200, bă, frate. Cam atât și cu acest episod. O să-l încercăm pe data viitoare. Și cam atât cu acest episod. Nu, am glumit doar, pentru că e prea scurt să fie. Iau, e mare, dar sunt. Nu o să fac așa și o să iau pe asta. Equip. Yes, yes. Da, mă, dar la cum are mare, dar uitați-vă ce repede se sparge dacă ar fi. Insane. Mai ce să zici. Dacă ar sparge unul singur. Mă, băiatul ăsta de unde are ăsta mare? Ia stai, le scriu please code să văd dacă știe vreun cod. Și scriu please code mia noob. Please code mia noob. Chiar sunt curios dacă o să-mi dea sau nu. Sunt atât de bucuros că mi-a picat senseiul ăsta ultimul. Bă, duceți-vă la safe. Oh my god. Niciodată n-am mai avut. După cum vedeți, zona asta e cam scumpă. Adică nu glumiță. Nu doar ciorapei și animăluțe. Iarbă și căluțe. Stau ascuns într-o fișă. Drona asta puteți să vă luați și voi. Oh my god. Direct la safe. Sper să nu vină boul ăla cu apa. În episodul următor, când o să facem 5 like-uri, o să vă pun. O să ajungem la zona următoare, așa că eu o să am videoclipurile deja filmate. Noi să strângem like-urile și apoi îl postăm. Nu, hai să nu fiu rău și hai să strângem la asta tot un like. Dar un like de la voi. Uite așa, să zicem că ăsta sunt eu și vă zic să stai să-i trimit pe ăștia să spargă aici.
Să zicem că ăsta studio și să... Mamă, trebuie să le găsesc ceva să se ducă să spargă, să putem să facem faza. Ok, deci ăsta să zicem că studio. Ăsta studio și voi sunteți abonați. Vă abonați, ați înțeles, și eu fac așa. Stai. Of. Uite, unul acolo și acolo. Ok, deci să zicem că ăsta știu, să zicem că unul dintre voi e ăsta. Și eu când spun abonați-vă și voi faceți, eu zic să vă abonați și voi faceți, dați subscribe și dați like și voi faceți, ok, ca la armată. Și cam atât cu acest episod. Pa, pa, pe data viitoare, pentru că mai am 10 la baterie și pe data viitoare și când o să facem episodul la 2 like-uri o să facem episodul. Așa că acum o să-l postăm pe ăsta și pa, pa!